Iată, aceasta este Nia, cărucior 2 în 1, care se va adapta perfect la ritmul tău. Agilitate, viteză și pregătire pentru toate condițiile. Acestea sunt avantajele nu numai ale unei mame descurcărețe, ci și ale unui cărucior bun. Nia este un cărucior care protejează perfect împotriva ploii și a soarelui puternic. Căldură caniculară nu ne va zădărnici planurile. În timp ce micuțul doarme, pot să beau cafeluța. Nia este, de asemenea, un cărucior sport excelent, care poate fi condus în mod ideal pe străzile înguste pavate și chiar și în pasajele înguste. În plus, vor încape cumpărăturile și toate aceste jucării. Și când ziua va lua sfârșit, Nia poate fi pliat într-o clipă la dimensiuni compacte. Cu acesta totul merge ușor și în ritmul meu. Kindercraft. Easy with kids.